De la Domnul plouând oare când ars Domnule în pământul solomeniților, în munte scapă suflete ca Lot oare când și apucă-și te izbăvește în sigur. Fugi de aprindere, o suflete, fugi de arderea Sodomei, fugi de pieirea cea din dumnezeiasca văpaie. Mărturisesc cumva ție, Mântuitorule, păcătuit-am, păcătuit-am ție fără măsură, dar lasă-mi, iartă-mi, ca un îndurat. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă. Păcătuit-am ție, eu singur, păcătuit-am mai mult decât toți. Hristoase, Mântuitorule, nu mă trece cu vederea că ești păstorul cel bun, caută-mă pe mine, mielul cel rătăcit fiind, nu mă trece cu vederea că ești dulcele Iisus, tu ești ziditorul meu, pentru tine, Mântuitorule, mă îndreptează. Mântuiește-ne pe noi de înșilăciune și de ispite și de primejdii. Bucură-te, Pântece primitor de Dumnezeu, bucură-te, tronul Domnului, bucură-te, Maica vieții noastre. Întărește, Doamne, pe piatra poruncilor tale inima mea cea clintită, că însuți ești Sfânt și Domn, izvor de viață te-am câștigat, pe tine, surbătorul morții, și strig ție din inima mea, mai înainte de sfârșit. Greșit am, milostivește-te și mă mântuiește. Greșit-am, Doamne, greșit-am ție, milostivește despre mine, că nu este cineva între oameni, din cei ce-au greșit pe care să nu fi trecut eu cu greșelile mele, lui Ham, aceluia, batjocoritorul de tată, urmând suflete, n-ai acoperit rușinea aproape lui, cu fața înapoi, întorcându-te, binecuvântat lui Sem, nu ai moștenit ticăloase suflete și moștenire de desfătată nu ai luat, ca Iafet în pământul iertării. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă. Din pământul Haran, adică din păcat, ești suflet al meu și vino la pământul care izvorăște de-a pururea de stricăciune vie, pe care Avraam a moștenit-o. De Avraam ai auzit sufletul meu, care și-a lăsat oarecând pământul părinților și s-a făcut străin, urmează și tu alegerea aceluia la stejarul din Mamri, ospătând patriarhul pe îngeri, a luat la bătrânețe vânatul făgăduinței, înțelegând pe Isaac, ticălosule suflete al meu, că a fost jertfit tainic jertfa nouă, ca ardere de tot Domnului, urmează voinței Lui. Sufletul meu de Ismael, că a fost izgonit ca un fecior din slujnică, trezește-te, vezi ca nu cumva
păcătuind să suferi ceva asemenea Agarei egiptencei, celei de demult te-ai asemănat suflete, făcându-te rob de bunăvoia ta și născând seminția ca pe un nou Ismael, scara lui Iacov, oștii suflete al meu, care s-a arătat de la pământ spre cele cerești, pentru ce n-ai avut treaptă tare credința cea dreaptă, preotului lui Dumnezeu și împăratului celui înstrăinat între oameni de viața lumii urmează, adică asemănării lui Hristos. Sare suflete torcându-te înapoi, să te fricoșeze pilda Sodomei, sus în sigor mântuiește-te. De arderea păcatului fugi suflete al meu ca și Lot, fugi de Sodoma și de Gomora, fugi de flacăra toată pofta și o nebunească. Miluiește-mă, Doamne, miluiește-mă, strinție, când vei veni cu îngerii tăi să răsplătești tuturor după vrednicia faptelor, rugăciunea celor ce te laudă, pe tine, Stăpâne, nu o lepăda, ci te milostivește, iubitorule de oameni, și dăruiește iertare celor ce se roagă ție cu credință. Curioasă Maică Marie, roagă de Dumnezeu pentru noi. Cuprinsul de tulburarea valurilor și de furtună păcatelor, dar tu, Maică, mântuiește-mă acum și mă scoate la limanul dumnezeieștii pocăințe, rugăciune cu o sârdie, aducând și acum cu vioasă, către prea milostiva născătoare de Dumnezeu, cu rugăciunile tale, deschide-mi dumnezeieștile intrări, cu rugăciunile tale, dăruiește-mi și mie iertare datorilor, o Andrei Antiereul al Cretei, că tu ești învățător prea ales al pocăinței. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Treime neamestecată, nezidită, firă fără început, care ești lăudată în treimea fețelor, mântuiește-ne pe noi, care ne închinăm stăpânirii tale cu credință, pe Fiul cel fără de alt din Tatăl, sub ani l-ai născut, neștiind de bărbat, măscăvare de Dumnezeu, minune străină, ca alăptând ai rămas fecioară. Luminător de Dumnezeu, luminați cei ce înși v-ați fost văzătorii Mântuitorului, luminați-ne pe noi, cei ce suntem în întunericul vieții, ca să umblăm acum, ca în zi, cu bunăvoință, într-o lumina postului, alungând patimile cele de noapte, și să vedem și noi luminatele patimi și paști ale lui Hristos, bucurându-ne. Apostoli cei 12, de Dumnezeu aleși, aduceți acum rugăciune lui Hristos ca să trecem toți curgerea apostolului, săvârșind rugăciuni cu milință și virtuți cu o sârdie, ca în acest chip să ajungem să vedem învierea cea slăvită a lui Hristos Dumnezeu. Slavă și laudă aducând, Născătoare de Dumnezeu, roagă-te, împreună cu apostolii Fiului și Cuvântului lui Dumnezeu, cel necuprins, care s-a lăsut în chip de negrăit din tine, mai presus de gând, să dăruiască lumii pace curată
să ne dea nouă iertare păcatelor mai înainte de sfârșit și să învrednicească pe robii tăi împărăție cerești pentru bunătatea sa cea prea multă. Auzit-am, Doamne, auzul tău și m-am temut, înțeles am lucrurile tale și am slăvit puterea ta, Stăpâne. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă. Apostolii Hristos, cei luminați, care au viețuit cu înfrânare, ușurează nouă vremea postului cu dumnezeieștile lor mijlociri. Organul cel cu 12 goarne, șata cea dumnezeiască a ucenicilor, a cântat cântarea de mântuire, tulburând cântările cele viclene. Cu ploile Duhului ați adăpat toată lumea, alungând prea fericiților, săceta mulții zeilor. Mântuiește-mă pe mine, Cel ce mă speresc, care am viețuit cu mândrie, Tu care ai răsut pe Cel ce-a înălțat, firea cea smerită, prea curată. Îndeamnă-te a ruga pe ziditorul tuturor ca să ne miluiască pe noi, care te lăudăm pe tine, fiind ca niște lucrători lui Hristos, apostol și lucrând cu Dumnezeiescul cuvânt, toată lumea i-ați adus totdeauna roade. Vie v-ați făcut lui Hristos, celui cu adevărat iubit, că ați izvorât în lume vinul Duhului Sfinților Apostoli, Sfântă Treime, asemănătoare, care ești mai presus stăpânitoare, cea prea puternică, Părinte, Cuvinte și Duhurile Sfinte, Dumnezeule, lumină și viață, păzește turma ta. Prea Sfântă Răscătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Bucură-te, tronul în chipul focului, bucură-te, sfeșnic purtător de făclie, bucură-te, muntele sfințirii, chivotul vieții, cortul sfintei sfintelor. Auzit-a prorocul de venirea ta, Doamne, și s-a temut că aveai să te naști din fecioară și oamenilor să te arăți. Și-a grăit, auzit-am auzul tău și m-am temut, slavă puterii tale, Doamne! Miluiește, Dumnezeule, miluiește-mă! Lucrurile tale nu le treci cu vederea, zidirea ta nu mă părăsi, drepte judecătorule, chiar dacă am păcătuit, nu doar ca un om, ci mai mult decât toți oamenii, iubitorul de oameni, dar ai putere ca un domn al tuturor, a iertat păcatele. Se apropie suflete sfârșitul, se apropie și nu te îngrijești, nu te pregătești, vremea se scurtească, drepte judecătorule, se apropie lângă uși judecătorul, ca un vis, ca o floare de ce vremea vieții, pentru ce deșert ne tulburăm. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă. Deci, iată-te, o suflet al meu, ia seama faptelor tale, pe care le-ai făcut cea dure la vedere, varsă picături de lacrimi. Spune cu îndrăzneală faptele tale
și cugetele tale, mi Hristos, și te îndreptează. N-a fost în viață păcat, nici faptă, nici răutate, pe care să nu le fi săvârșit eu, Mântuitorule, cu mintea și cu cuvântul, cu voința și cu gândul, cu știința și cu fapta păcătuind, ca tu nimeni nici odinioară. M-am osândit eu ticălosul, adică din cugetul meu, față de care nimic nu este în lume mai puternic, judecătorul Mântuitorul meu și cunoscătorule, curuță-mă, izbăvește-mă și mă mântuiește pe mine robul tău, scara pe care am văzut-o de demult mai mare de între patriarhii suflete al meu, este arătarea suririi, viețuirii și a înălțării gândului. Deci dacă voiești să fie